oriental. Fă un pas în lateral, pe balans oriental. Vorba că-și fibra de carbon, e bombă, corpul e avion. Mă scuz, domnișoară, pardon, dar numărul de telefon 07, tu mai da pe spate, le întâlți pe toate, tu 9, 6, 6, 9, poate, le întâlți pe toate, tu e bal, e bal, e bal. Cum te miști așa mortal, fă un pas în lateral, pe balans oriental. E bal, e bal, e bal. Cum te miști așa mortal, fă un pas în lateral, pe balans oriental. E bombă, corpul e avion. Mă scuz, domnișoară, pardon, dă numărul de telefon 07, tu mai da pe spate, le întâlți pe toate, tu 9, 6, 6, 9.